Hei, salutare toată lumea și bine am regăsit la episodul 2 din aventuri în Free World, în single player mai exact. Și hai să ne aventurăm în single player, dacă tot. M-ar bucura faptul că dacă strângem... M-ar bucura faptul că dacă strângem 3 like-uri, m-ar bucura enorm și chiar și mai mult de 3 like-uri. Și să vă abonați. Da, ăsta are tupiu. Un free button, bătaie, vrei să-mi puși? Și bang. No, am poliție. Poliție. Codul, repede. Nu. Cum să te uiți pe telefon și să suni în timp ce... Michael. Ce poți tu să faci? Au. Chiar că fac. De ce vreau să fac? Să-mi iau un elicopter de asta. Am parașută? N-am. Da, așa. Că eu sunt șmecher. Jbang. Stai, n-am loc să spawne și eu un de-asta. Un elicopter normal. No, n-am loc aici, deci o să-l spawnez aici. L1. Am spawnează-te odată. Așa. Intrăm puțin în el. Ieșim acum. Foarte ușor. Acum avem 2 parașute, că am intrat în el. Așa e, după ce termin o misiune, îți dă, da, nu trebuie să mai explic, că cred că știți. Și da, hai să urc. Sper că sticky bomburile sunt acolo, nu? Așa, sunt aici. Bang! Intrăm în acest... Nu vreau așa. Nici să nu te prind. Așa. Wow! Yay! Epica! Yay! Super! Vreau să aterizăm acolo în centru. Sau nu, pe o clădire. Vreau să ne urcăm cât mai sus. Wow! Soarele! Da, mă rog, nu mai e timp de asta, deci... Bang! I-a căzut controlerul din mână. Atât de prost sunt. Băga-mi-a! De ce mor în continuare? Hai, Gabi. Pardișele tău. Ce trebuie eu să fac acum? Pentru că nu mai am idei. Și ideile îți vin când păcnești un om. Mor. Așa, ai murit? Mersi. Ce ești un om? Ce-mi faci, mă, tu mie? Băi! Ce bun! Ai murit, mersi. Dar pentru că nu mai avem altceva de făcut, o să intrăm pe mirificul Trevor. Să vedem ce face Trevor. Am primit un achievement. De ce habar n-am? I'm sorry I showed my thingy, okay? Vrei să-l omor eu, Trevor? Ok. Am... Treci, mă! Trevor vrea să mor, deci tu vrei să mor? Nu! Nu! Nu, nu-i de bine, nu-i de bine, nu.
What the fuck, dar nu pot să cred că a explodat. A explodat, da, bă, asta e drept. Mor. Oh, i-am tras un pistol și am murit. Ok. Ui! Dar mă rog, dacă v-a plăcut și acest miropolant episod, nu uitați să apăsați acel buton de like, să vă abonați și... Da. Bye, bye.